oameni buni și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi o să ne jucăm biliard. Da. Nu uitați să dați un like, un subscribe și un share ca să facem și noi 1000 de follow-uri pe YouTube. Ok. Acum ne vom juca chestia asta. Ne jucăm pe 2500. Puteam să ne jucăm și pe 10.000, dar în fine. După ne jucăm pe 10.000. Adică acum dăm 1250. Sau 500, ăsta joacă pe 1000. Avololo. Chiki tau, cat gri, pussy time, pussy clean, pussy fresh. Ok. Dăm și noi un trick shot. N-am dat. Ba da, am dat trick shot aici. Iar solids. Ok, jucăm cu plinele. O place tacul meu nou. În fine, nu contează. Bă, ce-am mișcat-o. Am jucat biliard și în viața reală. Pentru cine m-a conectat, pentru cine m-a întrebat dacă m-am jucat, dacă m-a întrebat cineva. Ok, deci după o să facem un vlog tot astăzi în care ne vom juca Minecraft pe o hartă de-a mea de construcție. Dar acum sunt în meci, nu pot să vă arăt. Deci mai am portocalia și da, doar portocalia. Pac, pac. Aș băga acum dacă ar da voie cineva. Nu că acum bagă el. Mama are level 36. Vreți să-l vedeți cum bat. Deci el mai are atât de multe bile și eu mai am decât 2. Asta și neagră. Nu știu cum, bro, nu știu cum. Am băgat 2. Ok, stai că mai are 4. Cu neagră. Capibara, muzică. Băgăm și muzică pe fundal. PokerStars prezintă Aolo, reclamele. Reclamele. Opa! Neagra! Opa! Neagra! Opa! Neagra. Nu. Hai că dăm muzică să ne calmăm. 2. Apel, urgențe, halagite să bla concerte, bani vin, îngens pachete, cocal, și așa sunt peste 1, 2, apel, urgențe, halagite să bla concerte, bani vin, îngens pachete, cocal, și așa sunt peste. Spune rău că sunt eu pup, o să mi le la trup. Încerc. Ăștia din trecut sunt fani, 112, apel, urgențe, halute să bla concerte, bani urgenți, pachete, drogani din Serbia. Apel, urgențe, halute să bla concerte, bani vin, urgenți, pachete, coca la arcă și așa. Dar popul care...
112 apel, urgențe, haladite, slăbea, concerte, banii vin. Ai prostă! Ești bună rău, sunt te pup. Asta mă bine într-o păză și la trup, femeile mine. Căzuse din cer. Și că nu mai încerc. Ați văzut chestia asta, așa că mă bag și pe asta. Bag 7-le. Aoleu. Să dau altă muzică. Ok. În fine, facem fără muzică. Ok. Băgăm vreuna? Da, am băgat-o. Le dau cu intenție în gauri. Adică intenționat. Cic. El are 4 bile băgate deja în doar 3 și mă cred mare. Ok. Pe canalul ăsta o să începem să facem reacții, să ne jucăm biliard, să ne jucăm diferite jocuri de telefon, o să și le încercăm. O să jucăm, nu mai știu ce să jucăm, gen o să jucăm jocul ăla nou care arată ca Brawl Stars, nu știu cum se numește. Să caut. Stumble Guys, o să ne jucăm și ăla. Exemplară, legendară, dansează ca criminală. Mi-a băgat bila mea, nu? Mersi, bossul meu. Nu. Nu dă. Ba da, o dă, fuck you. Papa. Can't. Nu poate juca acum. Tokyo Warrior. Hold. Hai să vedem cu cine ne băgăm pe ăsta. Să vedem dacă se joacă cineva de level mic sau mare. Să-l batem așa pe 1. Level 2. Și mai e și Ghost. Pac. Băgai una. Sunt cu plinele, cred. Da, vreau să bag de alea pline prima dată. La primele lovituri. Acum poate să o dea și o bagă, dar... uite, eu sunt cu goalele. Băga mea-și level 2 și mă bate. Legendară, are mișcată criminală. Tiri papa pam. Nu! Doamne. Să jucăm altceva. Ok, punem pauză și intrăm într-un joc. Stați că mi-i dă pe mag. Nu mai punem pauză deloc.
Da, revin după ce mi instalez un joc să ne jucăm. Să-l testăm. Ok. O să ne jucăm Stumble Guys. Am băgat 3 tokens. Mersi. Ok, o să dăm reclama. În sfârșit ne-a picat și nou un skin. Ok, să mergem pe shop să vedem ce putem să luăm, de ce avem noi. Nu putem nimic. Nu? Deloc. Nimic. Ok. Să vedem ce facem. Special. Și astea în comun. Mă sună deci niște prieteni. Ne dați rău de tot. Eu plec. Zircon. Asta, da, o muzică. Ia. La preșeva. Cum să tai, mă ținu și-n pai. Mamă, că se calificare. Don't fall. Gen trimite de asta. Nu! Ok, și cam atât a fost cu vlogul acesta. Vă pup, ne vedem data viitoare. Data viitoare o să ne jucăm alt joc mai fain. Stați un pic. O să ne jucăm alte jocuri mai faine. Vă pup, pa!